bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Nu cred că aveți dreptate. Un actor care și respectă profesia nu acceptă orice scenariu. Halil avea posibilitatea de a și impune un punct de vedere, cu atât mai mult cu cât rămăsese actorul principal pentru sezonul 3. Să nu-mi vorbiți de contract. Orice contract din orice domeniu de activitate se poate modifica sau anula. Se pare însă că, spre dezamăgirea multor admiratori, Halil se mulțumește doar cu inimioare, cățeluși, floricele, bezele virtuale de la doamnele căzute în admirație, și cu o imitație nefericită a Oscarului oferit de o persoană care, în mediocritatea sa, se vrea actriță. Asta arată superficialitate sau, cum spun mulți pe aici, niște foloase materiale temporare. Când fizicul nu îl va mai ajuta, deja arată obosit și cam îmbătrânit pentru vârsta sa, Halil va fi uitat și de producători și de fani. Îi mai rămâne sectorul muzical, din fericire, modelingul alunecând de asemenea pe o pantă descendentă. Nu-i duc grija, dacă asta vreți să mi spuneți. E regretabil totuși că talente precum cel al domnului Halil se pot pierde doar din comoditate sau influențe negative efemere. De apreciat însă eforturile făcute de omul Halil Ibrahim Ceyhan în aceste momente cumplite în care se află țara sa. Pentru aceste acțiuni merită felicitări și susținere. Cu toată sinceritatea vă felicit și pe dumneavoastră, dascălu, pentru faptul că vă susțineți mereu actorul preferat. Trebuie totuși să luați în considerare și opiniile care nu coincid cu ale dumneavoastră atâta timp cât acestea nu sunt jignitoare și nu folosesc un limbaj nepotrivit. Vă doresc toate cele bune. Continuarea lui Emanet este în zodia nanei. Fata își face reclamă la linia ei de modă, de aceea a venit să se promoveze, în mod normal a plătit, reclama este plătită, de aceea acționează sub numele ei. Halil știa totul și și-a ales propriul drum. Este un bărbat de 40 de ani, telespectatorii nu sunt interesați de el și acum face reclamă prin Sla. Sla a fost dat afară din serie pe baza presiunii și Dumnezeu știe ce fel de agresiune, o fată deșteaptă care este un model pentru toate femeile să lupte pentru drepturile lor. Îmi pare rău pentru Halil, Alba ar fi trebuit să plece cu Sila. Nu văd de ce să-l critic pe Halil când făcea tot ce i-au cerut Nazmiye și Osnur și l-au întrebat alți regizori și care nu au fost foarte corecti față de Halil. Mă deranjează să citesc toate aceste minciuni. Acum îi rog pe fanii lui Halil să-l votez, sărutări tuturor. Dar cine credea că Halil cât era de serios va juca într-o comedie atât de proastă, cine credea că va juca în niște seriale care nu înțelegi nimic, crime, împușcături, nămol pe el și copilul ăsta a fost traumatizat cu toate scenele groaznice. Păcat, cei care au făcut titlul CV diferit sunt oameni de nimic. Nu pot fi considerați altfel. Din păcate, doamna, le cereți prea mult la acest ipostaci fără capacitatea de a gândi cu capul ci cu dosul. Dar gândiți-vă că în aceste momente prin care trece poporul turc nimănui nu îi mai arde nici de comentariile noastre. Dar pe Halil este bună vorba romanească, capul face capul trage. Nu cred că Halil are nimic de a face cu asta. Doamna Naz a încurcat multe dintre spusele pe care le-a scris. Nu era cunoscut ca actor. Fiecare spune ce vrea și crede pe cine vrea. În primul rând îmi exprim tristețea față de nenorocirea care a lovit Turcia și îngrijorarea pentru ce văd că se întâmplă și, ca și dumneavoastră, am fost foarte plăcut impresionată de jocul celor doi actori. Nici eu nu vizionez sezonul 3, în primul rând pentru că povestea și caracterul personajului Yaman au fost transformate, dar și pentru că noua parteneră a lui Halil, care se vrea actriță, este total nepotrivită, ca să nu spun altceva. Rămân la părerea exprimată deja, că actorul Halil ar fi putut influența mersul lucrurilor în sezonul 3, dacă ar fi tratat cu mai multă seriozitate scenariul. Aici nu era vorba de a juca un rol pozitiv sau negativ, ci de a se respecta caracterul personajului Yaman.
căci timp de 2 ani ne-a prezentat, ne-a convins și am admirat pe Yaman, bărbatul puternic, om de afaceri serios, sobru, autoritar, demn, loial jurămintelor sale. Acum găsim un bărbat slab, lipsit de autoritate, care se lasă manipulat de bona caratistă, luptătoare cu pistolul, cu arcul, dar care este răpită de diversi indivizi, este închisă, spânzurată, rătăcită prin păduri, prin noroaie. Vă rog să nu insistați cu ideea că trebuie să respecte scenariul. El, actorul principal, fără de care sezonul 3 nu se putea face, ar fi trebuit să continue rolul început și atât de bine reușit. Permiteți-mi să continui ideea începută. Vreau să vă asigur că sunt o admiratoare a celor 2 actori, dar nu mă pot abține de a-și critica, atunci când cred că au făcut ceva nepotrivit. Sigur, nu sunt și nu mă pot erija în critic de artă cinematografică, spun doar ceea ce simt în calitate de spectator care a plătit biletul și la sfârșitul piesei a fost înșelat, în sensul că unii actori fie nu s-au prezentat, vezi absența Silei din ultimul episod sezon 2, sau și-au uitat replicile și repetă scenele inițiale sau improvizează, vezi noul rol al lui Halil. Sper că limbajul folosit de mine nu este unul deranjant și că mi-ați înțeles punctul de vedere. Vă mulțumesc că ați avut răbdare să citiți tot ce am scris. Vă doresc numai bine și să ne ajute Dumnezeu să trăim în siguranță, pace și liniște și să ne bucurăm de spectacole cât mai bune. Dragi prieteni care arată dragoste pentru Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite vouă, stimații noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali